Uite să vedeți, boscheții care sunt la noi aici. Și acum suntem foarte multe accidente să întâmplă. Emma, birca cu tea. De la alei, trebuie să facă imediat să aibă partea asta, că aici sunt cu sensul, că dacă pune pe aici lângă mașini, îi amendează. Și acolo mașini sunt foarte, foarte multe. Cum vi se pare ideea? E ciudat, așa ceva nu merge nicăieri. Nu se oprește, de unde se merge. Cred că ar fi fost super, da, așa. Giugiuvenii au făcut sesizări la poliție și au cerut desființarea de urgență a marcajelor locurilor de parcare aflate în preajma trecerilor de pietoni și intersecțiilor. Pericol siguranța rutieră? Este pietonul de mașini, păcate pe carosate, pe jumătatea șoselei. Uitați-vă dacă vedeți o bicicletă, stați, uitați la mea, de jumătate de oră. Ianca Meca, reprezentantul primăriei Giurgiu, susține că aceste marcaje au fost trasate cu avizul poliției rutiere și fac parte din proiecte de mobilitate urbană finanțate din fonduri europene. Câteva dovezi găsiți și pe pagina noastră oficială de Facebook România Actualități. Ne-am trimis la câteva poze, le puteți vedea. Într-un bitare, o spenta. Vom ajunge și în județul Gorj să aflăm care este situația. Use a bridge and we will do one by one at a time.